Bună seara! Nici ună joi, fără noi. Ghini ne aflăm pe mobetea armânească. Pe seara avem un oaspi multu ahoria, un tinir multu ahoria, cu multi hări, Daniel Farmache. Dani, ghini ne veni și tu mobetea armânească. Ghini va afla, Flori. Ghini va afla. Dani, ți cadraș sculi ca baia, șaua tu Românii, amaș mult tu Anglii. Prota va ti plăcărsesc cu să ne spunem dau lucri ti taifa ta. Știu că și vor dau 3 săptămâni la vom oaspi și afendia tău și ne-a spus inihiamă de pupâni, de străpăpâni. Vrem să avem de la tine ți lucri știi de taifa tău și apoi avanezăm mai largă cum abetea. Eu sunt cu faptul București. Noi ghinim dit, părinții mei ghinim dit farmacenli și dit joganli. Tuți stripă pânli sunt i fapță tu gârții, i picale cât încoa, doi de ei tu vârgării. Aici sahim. Avui păpâni Călăraș, Urziceni, fapță București, aici sahim. Cătălina în veasta mea este și armână. Taifalia inișia tu dit gârții, de-apoi pe Dobrogea și ne aflăm oații. Asta greșim să zicem că ai și un ficiuric. Avem și un ficiuric nic, Costa e numai lui, sfeații tu protlumes al lui Aluștuia. Ea are 11 meși tora asfacă. Costa după Papsu și după Papsu și după Papsu e de vreo 4 țințiori. Zăbânează și vă hărsească. Așa cum spuneam, adrași și multe sculii tu Anglii. Să spui nici cum fu experiența ta acolo tu Anglii și ți duci diafur anamisa de, nu știu, sculia ți-o adrași aua și ți-o adrași tu Anglii. Sculia tu Anglii vetli prota de tuti, ei padar sculii de mai multul tiro decât craturile de peroa. E stima bună. Eu feci economie, feci o specializare, finanțe, bănți și așiții. Ania avut multul hari. Ți asta horie este că e mult mai legată de ți-sfații atunci tu realitate. Mult mai legată de lucrurile care au loc atunci. Noi de preună adram sculia cu ziarul, cu cartea pe masă, ghivăseam ți scrisi tu Financial Times, tu ziarul lor de economie zuațea și profesorul de poate năzățea tu detalii ți însemna asta cu teoria. Ne-a avut multul hari și sigur, îndeșlisi multi pingeri să Adrași acolo și un MBA. Sunt mulți tineri, ți vitisesc cu turlia asta disculii MBA-ul, nu știu, care ați vrei CEO, lipsește să ai un MBA? Nu lipsește. Are tot mai mulți tineri ți-a dat sculia asta. Pe mine mi îndreapsi magini, să-ne dar lucrurile de tora magini și îndișlisi mintea niheamă și mi faci să cunosc cu mulți oameni care adrau asta sau adară tora asta și avem un parei de lucru eu poți să alăxești expertiză și conexiuni care te ajută tu lumea asta. Ama nu lipsește aici și are mulți, și noi știm, armânul nu era la sculii, armânul nu avea sculii, o avea tu sânză, nu lipsește. Și de multe ori imagine să nu faci
multă sculie pe un lucru și să ai piste pe lucrurile ghinadrat de tine. Yeah. Tine adrași este MBA la London Business School, da? Cum este logursită este London Business School, la namisa de alanti sculi de MBA tu duniau? Știi, are vreo diafora o namisa de ale, care este mai bună? Eu este mai Guinness Neds? Atunci când ele tutti se învârtesc, are un list de protelizați tu lumii, care Cafian Salăxescu ne cheamă. Eu atunci când acăța eu să aplic la sculia este, era naima bună de tot, era prota. Tora, nici nu mai știu care e a treia, țința, a doua, Cafian este altă. Am mai una din naima bunele, probabil naima bună de Europa. Nu știu, ți duchești și că ți-ar masi n-ai mai mult tu minte de acolo. Cu ți duchești și că ar măsești și poate să ajută n-ai mai mult tu bană. Dito sculia de MBA ți-o adrași acolo. Responsabilitatea și responsabilitatea să dai un lucru în bar. Tu lucrurile astea, ca la gheață. Stai încâtan să dar lucrurile și cum lipsește. Stai încâtan să dar lucrurile și cum lipsește. Și mi-aduc aminte și toara ține, zisi protlu profesor, tu protazu la sculie, zisi, cara gheațările vrem, să ducă la sculie, și de 6 ani, dar poate tută bana să înveață iar mai mult cum și-a dar lucrurile. Și cum nu vrem să ne zicem la gheață să ne îndreagă inima, creierul, fără să aibă expertiză, totul lucrurile acelea, him hârsiți să lăsăm companii cu sute de oameni care lucrează la companiile acelea, gestionate de oameni care nu știu să dau lucrurile acelea. Și tu ai să de ani, tot mai mult lumea vizu că și business-ul este o știință. Este o știință exactă, într-un fel. Nu este ca matematica, nu e ca fizica, ama este și o știință. Și cu cât mai mult profesionalizezi știința asta și adar oamenii care trec pe ea, responsabil de lucrurile ambar, lucrurile din adrat, cu atât mai mult asi bătitoți. Și nu mai lucrurile astea. Care va zic că, nu știu, omul multuși ghini prăxit, tu locul e disit. Va și zicem că lipsește sibă, tu iti domenii, nu și când domindim nu știu, iațări, alte zânăți, au o legătură directă, în dreptul cu bana a oamenilor. Hrios, Dani, este în diarii. Tora hi CEO la Electrogrup. Țiturile de lucru dar acolo și, nu știu, țifu n-ai mazori, tu ai să de 2 ani, anda, vedem că lucrurile nu-ți duc atât în bar tot duniaua. Lucrul la nostru este să adrăm infrastructură de energie, infrastructură de telecom și infrastructură de alihia. Ați adică să știi toată lumea de infrastructură. Lucruri ca România, ca nu para era. Căliuri, aeroporturi și așa, în dreptul lucruri ținu prea are România. Noi avem mulți ingineri, mulți specialiști în construcția de infrastructură și tora asta drăm. Avem 400 de oameni tu companii. Mai este una companie de aua de România, este Xeana. Nu, e tot românească, trei mult alăvdați oameni care au compania,
Yeah. Și tora chipsi că vreți să vă tindeți la nivel regional? Vreți să adrați lucru numai și tu România, mai și în afară, tu alte Vasilii? Așa este. Iar adrăm ștora lucru tu alte Vasilii, him tu Norvegia, tu Finlanda, și avem andeții tricur tu multe Vasilii, Germania, Belgia, Olanda. Vrem să adrăm este un lucru cam sistematic. Yeah. Și lucrătorii voștri sunt mai mulți din România? Ei aveți și xeni, nu într-o... Până anul ăsta erau toți din România. Amator avem și xeni, avem de Tajikistan, de India, avem vreo 60-70. Sunt mulți lucrători, îmi pare, și? Sunt mulți lucrători. Și avem și la management avem xenitori. Mindește care e un profil a horia lucrătorului din România? Nu știu, anamisa de alți lucrători de alte Vasilii? Niham. Eu pistipsesc cu cât ține tot niham de foame și de confortul. Românii toți care știau să adare naimagine lucruri sau, nu toți. Mulți de ei fugirea cloții sunt umagini pântiți, tuxeanii, tu Germania. Și mai mult tu domenia asta, eu lucrați voi, vahi. Și aici care ar rămas sunt niheamă mai ei bagă condițiile. Când mă treci cât Est, cât Asia, lucrătorile de acloții ind tu România și cum românii fac tu Germania. Și sunt mult hărsiți din să lucrați awații. Mindesul că și purațiții amintawații sunt mai buni decât acolo. Că toți lucrătorii și fac tica mai mulți purați. Știi n-ai mazori, tu ești 2 ani. Dimi, vreți să vă lărgiți activitatea și tu alte Vasilii, scrișteți numărul de lucrători. Ți zorii, tu ești 2 ani. Ți zori avură tuti companiile. Unul oară să aibă îngătan de oameni ce lucrează acloții cu COVID-ul, cu pandemia, să vaccinează lumea, să îngătan la lucru. Și him hărioși că nu avem mari probleme la lucru cu pandemia și cu oamenii lândiți. Multul hărioși teața. De-apoi lucrul cu cratul, cu Văsălia, cu cratul este tot na angricos. Și tu domeniul ăsta, infrastructură, vrei, nu vrei, ajungi să lucrezi cu cratul. Nu că cratul ți va răul, am cratul crat și lucrurile nu cheamă angricos și lipsește să... Are turlia lui dimnare. Lipsește să aravză mult. E care zburuși de răbdare. Nu știu, țihări minduiești că lipsește să aibă un comandar, un CEO. Nu știu, țihări lipsește să aibă un bun comandar. Și maxus tu tiro de criză. Răbdarea este bună. Lipsește să aibă lipsește să bițească iuva. Altăturile nu bițește să canul lucrurilor. Lipsește să ai multă zori să adari lucrul, să vrei să adari lucrul, prota de tuti. Lipsește să tot să imnă mintea, să cunoști să ghini domeniul, tu care ești să imnă mintea cum poți să adari lucrul mai mult. După așa oania simnă mintea. Lipsește să responsabil, lipsește să profesionistul și etic, după mine, și lipsește să îngreacă și de oameni. Lipsește să
Pentru Sony, cara... Le porți gailelu, niheama, oamenilor ți lucrează tetieni. Să le porți gailelu, ca să nu îl porți oamenii nu gând după tine, măcar. Și oamenii vor să vadă că comandarul lor este și protlu și nu atunci când polim lui este najma multul, nu știu kto hândaki. Buni hări. Yeah. Și avem nădia cât cam mulți comandari să aibă aceste hărți și să-și le apridună. Tini dani fuși pininga lucrurile astea, nu știu, ți le adrași, pininga sculili, ți le adrași. Fuși minat niheamă și tu domenia asta de administrație. Yeah. Lucrași niheamă și nu-ntru, la crat, numai și în afară. Numai și cu el, ama acolo, tie. Yeah. Și lucrași tu cancelaria protului Ipurgo, ama fuși director de cabinet la Ipurgo, luti lucru. Yeah. Nu știu, să ne spui niheamă de experiența de tațel chiro. Ți fu mșat, ți fu zori, este altă turli si nuntru, de atunci când duhin afară și mă trești să lucrări? Yeah. Asta e naima bună experiență pe Stipsescu. Cum te vezi atunci, cum te vezi înainte să intri înăuntru și cum te vezi după ce intrași. Înainte să intră, toată lumea bună, ca să zic așa, toți oamenii care vor să simnă lucrurile gine, tu învăsăliezi, dă-ni 100 din și buni și un an și tu un an să băgai pe cale... Le băgai lucrurile pe arat. Tot capul. Nu imnă așiție. Și uneoară ți intră, vezi că este complexitate și că multe lucruri pe care atunci când ești pe margine, în afară, nu le găsești, au rostul lor și au noima lor. Și au noima lor. Yeah. În dreptul oații este lipsesc cu mine lucrurile care lipsește tu, administrația și societatea de ziua de azi. Oamenii buni care știu ți lipsesc cu sibadrat și care și vor în dreptul simnă lucrurile gine și sunt oameni etim și nu vor să năpădească ceva, nu aravdă și își judică mult ohonia și e mult greu să intră ei și uneori ți intrare e și mai greu să armă. Costurile sunt mari, hările sunt uniți uneori ți ești acloți. Și pe Stipsescu că e multă zori sibă oameni care sunt prota ghini cu intenții bune, știi să adară și au și pistea și spiritul consensual și colaborativ, lucrează cu toți. Și cu aceia bunii, și cu aceia nu și bunii, și cu aceia de la lantul partid, și cu aceia de la... Alturile nu cred că e un lucru. Că un ipurvor se schimbă, să alăxește un oară pe ea. La ipurvorul de lucru eu eram eu... și sfațeaua, alte locuri? Toate locuri, mai mult. Am tu România, bana medie a unui ipurvor era Zațimeș. Tu Zațimeș nu a pus să dar țiva. Nu ai că găsești ți este învârligat de tine. Și ca lucrurile simnă înainte, este multă zori ca oamenii să bă și ghine intenționați, și consensuali, și să lucrează multul. Ne cheamă cam des la uzorii și armânii. Him tu ți-a răspândit tu mulți văsăliați și are și multe turlii din noi și multe hori și așa.
Pistipsesc lucrurile la nicham magine care sim nicham ma de adun și care sunt motivul la lucrurile care ne adună. Și mă Și să avem răbdare să ne ascultăm, vai, și să zburăm unul cu altul. Ca tu politică, este și tu lumea românească. Și, nu știu, ți funai mazori atunci, că dimi andal nisești tu creți la ipurolul de lucru, când era un domeniu nu ți era cât aproape de zânatea ta, minduiesc tora, nu știu, va năspui tine de seara și nu. Atunci amintește că îți funai mazorii? E infuzorii, mine nici nu vrui să snegă ploții. Ipervolul, ministrul, insistă, băgă zorii snegă. Noi eram doi de adun la cancelaria prim-ministrului, la protul ipervoa ploții. Și băgă zorii sneg, e că nu știam, nu aveam lucrat înainte a ploții. Vai ști când îți tu turliatul care era Estu Ominduescu? Este tora unul din mării oameni de crat. Ți eu îi cunoscui și dizui că are îndau zilii și tora este europarlamentar, este al doilea naima din vizitul europarlamentar de toată Europa. Și profilul român. Are și oameni prăxiți la locul lui de situ. Naima zorii fu să adari un lucru, zice că naima bunii oameni de crat sunt nu aceia care adar un lucru bun, nici aceia care adar un lucru timulță, nici aceia care adar un lucru care țăni, aceia care le adară pe toate trei. Că e lișor să adar un lucru bun, sână și si balăxit de alantul țihine peste 6 meși și nu să aleagă țiva. Și atunci lipsește să adar un lucru bun care să ajungă la mulți oameni și sână. E mult greu să le adar pe toate trei de unul oară. Și la noi știam că adrăm un lucru bun, știam ca să ajungă la mulți oameni, am gricos era sână. Și lumea să te pistipsească și să te și votează de-apoa. E că eram noi guvernul tehnocrat. Alanță care dădeau tu noi atunci, zățeau că tot ce ziceam noi, ei zățeau de coanatul, da. Zățeau că v-ați dat la oameni de urma mulți supărați și așa și m-am cloții și omul care nu are pisti ni tu aceia buni, nici aceia sunt buni, mulți oameni nu știu și n-au pistit tucană, îi imagine să-l pistipsești pe acela care ți zice că ați dat de 3 ori mai mulți operații, că el te râde. E nicheamă malișor. Și ca tine, ca om care va să dar un lucru bun, tu crat, lipsește să afli doza, să afli limita de cum poți comunici si băietii, am și să achicăsească omul și omul să aleagă lucrul care e bun. Până tu un chiro, tu care hăbărli psefti sunt tu pistitut, nu mai știu politică, pistitut, știu social media și la televizii, nu știu angrăpseri. Și vahia este vanăhib n-ai mazori de oașninti să putem să alizem care este hăbarea ațea bună și uidisită ti cafe un din noi. Hăbărli psefti, ți zborăm și ati fake news. Hăbari psefti, nu putea să zicem fake news că vană încăceau ați motritoria noastră. Și care ați văzut pe mine știu că mi-am caci deja, nu le știu tăti zboarele cum le știi tine. Nu are țiva, nici eu nu le știu tuti, cum văd și mine alătusesc, cu tuți alătusim și tituții este cum zisim de prota și cum zisim de cama multe ori, este un sculii, cafea este unul moabete ziua drăm, că mas învițăm cum zicem la nica un zbor în seară, este duri. Și nu voi să gărșesc cu cădimii mea. Mi-a gărșit zic toa hurhită, că avem de adun cu noi Maria Cucliciu Crăciun și că aței demotritori care vor să bagă vrea întrebări,
poți baga întrebările, sunt live-ul, ți zvârtești pe video, live pe frânza armâna mea media și Maria va ne ajută și va ne spună desi aveți vreo întrebare de Dani și tu, cam cât tu bitisită, vas putem și să apândesim la întrebări. Dani, nu știu, ți urnimi ai tineri, ți sunt tu ahorhita de cali profesională, zicem. Cum să dară ei alizerli, cum să știe ei să dară să leagă ghinii, nu știu, să nu le pară rău că am amânat, nu știu, să minduiască de apoi că lasă rău în cale, ți nu se ghisește cu turliatul care sunt ei. Că dimitora informația este ava și un chiro, nu știu, andaram eu, zicem, toahorhit cu sculia, nu aveam ahăti hăbări, nu aveam informații. Tora, când tinerii de ziua de azi, este para multă. Ai para multă și te ciușuiești. Para multe hăbări și poți te ciușuiești multă onia și nu știi cât eu su ei, cât eu sacați. Și te poți ghinești frica că hai să adar și estul lucru că l-adră Lenca, hai să-l adar și pe altul că l-adră Naci și țivo eu. Nu știu, sticker tu nu mai știu. Căiuri și să nu acați să adar un lucru salami, așa cum lipsește. E mult angricos. Ama. Ți așa dra eu cara aș putea să mi tornu zații țin sprani înapoi. Nu că nu merisești eu escutor, ama și atunci erau multi safety căliuri pe care puteai să le iei și era mult ușor să le iei pe căliurile ațele. Prota să te minduiești ți te risește pe tine. Mă asigur, ți delichea te risește pe tine și nu ți o răsește pe soața ta de la scrio și nici ți vizuși tine la televizie și nici ți divăsești pe Facebook. Și asta este un exercițiu de onestitate mult agricos. După ți te risești, să dar lucrul la ceva. Și să dar ghine, să lucrezi multul, că și ca să nu lucrezi multul, de-apoi poate să nu ți iasă când nu lucrași. Și zici, nu e scoadra testă. Deci, e ghine să lucrezi multul. De-apoi să las după oameni ți le admiri. După oameni de care ai multă de care ai multă tănie, câte oameni cu care vrei să-și peste zația și peste zinghițani, cum te vezi tine peste zația și zinghițani. După mine asta a fost tot una videală bună, care nu a lutusit. Și de poate lipsește și să-l plăcărsești pe Dumnezeu și să dai și nehemă pihi, că altăturile poți le dar tuti și nu o să iasă ceva. Și sunt mulți care adară toate astea, mama nu iasă. Hrios, testi hăbări. Dan tini aclo da BTC și MBA-ul. Tu Anglia avea acțată un lucru, tu domenii pare mult interesant. Așa era domeniul ăsta de, nu știu, mas ghini investment banking, nu știu, tu ne ghini minti. Și, nu știu, ți te-a drăta stitorni să acați sau lucrurile lumea, tu în veseli, lucrurile nu sunt o hătă în dreapti. Și poate spare niham ciudios, uvărăți mutreaște și de Agnanghia și zici cum sfâs de Anglie și se torneaua. Când tu n-ai mai mulți, nu știu, mulți tineri aghisează să fugă de aua.
și să dară lucru, nu știu, tu germanii, tu anglii, tu franții. Știu. Când ești sarman, pistipsesc că lucrurile astea sunt în mai simple. Eu mi tornai ti fumeli prota, știi, părință, știi învească, știi păpâni, știi ficiori. Voi să crească și ei și voi zbăneți și eu, așa cum bănai și eu pentru ora și fumul hărioși. Yeah. Tu talanti, Londra și așa și investment banking, sunt buni? Nu sunt ca tu România, e clar. Că să bănui ca Londra când e zborul de finanțe. Nu toți oamenii care sunt din Londra crescură cu fumeliuri ca noastre. Și tu un parei, cum e parei armonească. Și lucrurile astea nu poate să bate căsite nici de englezi de cloții, nici de italieni, nici de germani care spre cloții și nici de indieni. Indienii să știi că sunt mai armândii de toți țării pe care cunosc eu acolo. Și restul lucrurilor mai important. Tu talanti... Mai si pare mișat că duchișa este un lucru mult aonia. Că mi se pare că alți le iasti mult zori să lasă un ahtare lucru, tu altă Vasilii zicem și stoarnă, că sminduiescu că, nu știu, și scad niheamă dit tinia lor, nu știu, și minduiescu. Yeah. Dar mi-aduc aminte că o zbrușunoară de una teorie ce am învățat știne acolo la sculii. Și zicea teoria, nu știu, teoria niurismului a locului. Voi să spărăști în heamă de această teorie, când se pără mult interesantă. Și cum o vizuși tine această teorie, nu știu, tu taifă și nu știu, vedem și tu armânami? Teoria cu aniurismul al locului ea zice cam așa, zice că îi duris ca zduchești să cum imnă lucrurile tu în loc, tu în companie, tu în parei, îi duris și acolo ți-mi dau minute și stradza aerul tu chep tu în dau ori și intuiția ta ați zică cara lucrurile imnăgini e cara nu imnăgini. Ați zică cara oamenii din compania țea să te găsesc cu dini, colaborează dini, au zorii lucrează, sunt care văr este hazo, care comandantului e clar și așa mai departe. Mi-minduie la asta și toarmă nami și îmi pare că teoria asta cu aniurismul lucrului e nu mult din toarmă nami. Că eu toarmă nami am un aniurism al locului tu pareli tu care intrăm de pliună așa ține că născăm și noi, are mai multă de dații ani. Aniurismul este că intră tu în fumele. Și că atunci când treci ușa la comunitatea tinerilor armâni, la cât armă aclorea, la fara armânească, la iții parei armânească, la iții parei, aniurismul este că intră tu în taifă. Tine când te vizui și Maria și tu țalanță, eu duceam tu suflet la mea că hiți un soi de soi, de cusurini, am de malargu, am tot cusurini. Aceea cu niheam am mulți ani, sunt teti, lali și așa și manclo. Aceea măniesli, cilimeni, cusurini mănieți. Lucrul ăsta eu nu-l mai vizui tu alte parei. Și pistipsesc că lipsește să ținem cu dință de el. Și este un lucru mult prețios, cu mult valoros. Lucrul ăsta mi-e turnai, am greacă mult. Lucrul ăsta mi-e turnai și eu acasă.
Ama nu voi strițe malargo fără să ne spun cum o duchiști în este teorii cu paplo a tău. Cu paplu, fu permit lui, îmi pare că 21 are un permit atunci, are în 2 ani. Are în 2 ani. În dreptul să spun că iar a greșit cum cu permitul Era ăla. unul care andați duțea, eu aveați o casă, nu la apartamentul, la stan, la bloc, cum eu și Deț, și andați ducea altă turlie acolo. Avem o casă tumunță și papula mea a crescut și zu toată bana de o mare călăraș. E faptul o gârție, și zu tata e faptul călăraș. Ama tu aușață și după ții muri maia, paplu s muta Azuga. Eu aveam noi o casă tumunță și când ajunsi Azuga, el avea și atunci 70 de ani, Pistipsescu, antinerii atunci. Și toate lucrurile că țară simt mult magini. Târoară ajunsi unde aușli n-ai tenisis de thoară. Toată lumea știa care e neafarmache. Sănătatea zbăgă pe cicioare târoară. Tot n-a avut cripări cu plămânile, cu astmul, ajuntul acloții îi tricu. Era un loc bun. Un loc bun, el până la aproape 90 de ani. Nica 5 ani, nica 15 ani. Și el în tinerii. Și îl ținu multă sănătatea. Și aduc aminte că spuneai că andaineatul că să Canda iara lua câța țiva, și nu lua câța locului, că el și dea cu noi tu casă și tot nu-i lipsea țiva acolo, aniurisma locului de căsăbă, e altă-tuli. El avea zori să aibă idiu la aer ca tu munță, Pistipsescu eu, că acolo eu sfeații. Aer arații, mult curat și cu sveadă prăvză, având și un câini, dar poate nici mai aveam și paplu, e ca avea el 70 de ani, știe el câinile fură așa ți-a latră după oi, îl vizui alăxindu-se și el și acât să vadă câinile noastră ca pe un animal de companie, care nu este aplățit maștioi. Hărios tia este permitul searii. Vreau să spui, Niheamă, că mi-a venit și una întrebare de la Sterică Fudulea. Și asta era și întrebarea ție neapărat de tomoabetea noastră. Să zburăști, Niheamă, de proiectul la Punta. Sterică zici că tora vai vasai chiro mamultu tas dus malargo o puntea, ți-o acurhi și au și în 2 ani. Tora cu chirolul nu știu cum va sibă, că de carahi comandar acolo cu ahăs lucrători, sigur chirolul este mult obțin. Ama nu voi să zbitisim abetea fără să zburăm și de este proiectul, nu știu, cum vine mindu iarea atiel, ți a avut una eti și vedem cum putem să-l ducem mai larg. Minduirea îmi pare că vine după unul de andamusle de la Parea tinerilor armâni. Lipsea să aibă vreo 7-8 ani. Vine unătorlei zburând cu voi, cu tine, cu Vio, cu Maria și cu toți oamenii toți tinerii de la proiectul acela ți avem atunci. Minimaș băgai lucrurile unii în galantul. Apuntea după mine lipsește sibă o comunitate digitală, cum are multe tuzoa diază, care să aducă armările de adun și să ne ajută să lucrăm de adun și să
avem lucru un cu altul mai multul, Titu avem adrare. E că este să cumpărăm ceva, e că este să ne zem de un loc tolantul, să ne zem tu vacanță, tu gârții, toate lucrurile. O să vezi ca o comunitate de membership, de privilegii, de lucruri, adrată termeni. Măcar era minduiarea, lipsea closib adunati, nu știu, tuți ațeiți au văr adar văr lucru, au văr tuți emburi, tuți au văr emburlății. Ideea era sibă tuți adunați acolo un parei de asta digitală, care poate sibă de-apoi accesată de cât ca mai mulți armăini de pistitut locul. Să luăm de exemplu Airbnb. Locul acela eu pot să cumpăr, să ședz în dau nopță la vâră acasă care nedz sărună. Airbnb cum adare? Nedz pe sărună pe internet și vezi acolo, hai să vedem ce locuri are pe Airbnb, îți alegi locul care îți place și tot așiți. Apuntea o videa mașiții, care eu voi snack tu gârții. Asta am multe lucruri teatrale. Azi voi să mă la vără restaurantul, azi voi șed, eu vas dormu, azi voi să snack la vără plajii la mari, azi voi să iau vără iftutină, să-mi primul prea cloții, azi voi snack la vără muzeu. Nu-ți poate ca să nu aibă armâni toate locurile. Am și mai mult tu Balcani, tu Gârții, tu Arbinoșii, tu Macedonii, tu Românii, tu Vârgării, care să nu doar exact lucrurile astea. Și mă catiți un ex dormă la un armân. Tiți un ex măc la un armân. Tiți un ex iau iftuchina de la un armân și să dar turul la muzeu cu văr ghid armân. Noi toți am fi mult mai hărsiți pe Stipsescu. Eu aș fi mult mai hărsit. Și aș ți față că de multe ori iar adai de armâni când adari toate lucrurile astea și mult te hărsești și vezi de-a poate că iar ați-și soi mai de largul și știți oameni de adun. Deci este ca un hartă, ca un carte, noi am vedea toate business-urile armânești, să toate locurile un armân adără ceva. Că ți lipsește un avocat, tu gârții. Te sunezi la avocatul armân. Ai mai multă piste, ai mai multă harau, ai mai multă toate lucrurile inumadine care îți dai de armâni. Și nu știu, cât de este proiectul fu adrat și ți lipsește de-aoași ninti ca să dezvărtească, ca să ducă mai larg. Maș conceptul fodrat și de poate așa este. Implementarea e mai greu lucru. Nu pistipsescu că e greu. Nu pistipsescu că e deep greu, ama lipsește să ne acățăm. Și eu știu că batea așa este mult. Nu este zborul de căbati, că știi plus ca și cu pirolul atunci, tine după ți BTC mai este pe altă parte, lipsea sfuz la ambițarii tu Anglii și de-apoi lucrurile zduseră în ea mazori. Minduiești că parea lipsește? Că parea este clea? Parea este clea. Care îți vedem mai mulți oameni care o vor adrată și cum zici tu business, că are cererea, că este zorii de la mulți să dară, Stipsescu ca să află și a ne aflăm tot mai mulți care îți băgăm să hățăși zăli de stămâinile noastre să sladrăm. Apuntea nu să apun țălii, nu să dară peste noapte, să dar chiatră cu chiatră. Am Stipsescu că poate să dară și nu e un lucru greu. Cu toate instrumentele digitale de ziua de azi, e mult ușor.
Mindiesu că este un proiect mult umșat și ștora carasib tineri și cam oameni cam atoilichi care vor smină tu este proiectul, să facă de alihia este proiectul, i așteptăm să da dihăbare. Vă află pe armâna mea media, prânzele personale de Facebook, nu știu, alte turlii de contact, sigur află care-i va. Danin apruchem niheama și cât dibitisita pabetia noastră. Așiți în armasi tu minti de ți zburăm pântora. Va zic chiara că în greacă sib omul mult prăxit tu locul idisit. Că tot n-are simasi tu bană să adrăm un lucru bun care să ajungă la mulți oameni și care și țână pistichiro. Vas mutrim să adrăm ahtări lucri. Și eu, nu știu, cu ai mintuieri armaș, n-ai mai mult dit mă betea de azi și sigura cu apuntea ți lipsește, îți ducă mă largul. Tu bitisită la Cati moabetia noastră, avem 3 întrebări. Tiu aspiția noastră, ți zbor armânescu la rihari, n-ai mai mult ți cântic armânescu și sigur ți măcare. Știm că măcar nu avem ahăte multe, care să aibă vără hari, așteptăm să spui și n-ai mai mult așteptăm să ne zici ți zbor armânescu, ți rihari și ți cântic. Ți cânticul. Cu cânticul e n-ai malișor, cole al cumbuianii cânticul. Marzina de mare. Marzina de mare, îmi aduc aminte de când eram mic și cum poți pistipsești să ne câță multă haritel, că eram mulți cu surini și îl jucam de-am vârliga la masa noastră de călăraș, nica de când aveam 5-6 ani. Și ne-a rămas ca un cântic mult vrut. Mâncarea, pitele, tutti pitele. Pitele vrutele. Tutti pitele, de verze, de praș, diverse. Și ți zbor armânescu, țariharea și multul? Nu mi-e mindui ca noră la asta. Nu mi-e mindui. E ca ne-mi place, merisește mult etimologia ca știință și tot n-am mutrescu la diu zboarele. Toate zboarele. Arguvan. Tot n-am merisit zborul ăsta. Arguvan. Mășat. Iasi și nu buiau mult mășată și mea ca azi de mândar buiaua Panton a lui Țigini și iasi una buiau mult apropiată de buiaua țioare Arguvan. Mult mășat. Ne hărsim mult, Dani, ti mă obetați o fațim tora seara. Mea cam și-o dinapoi un pom de estul de Crăciun. Și că s-a practic sărbătorile țora țăia și la atâta taifa striță sărbătorile cu harauă și cu sănătate prota. Și să ne vedem cu Ghini, care ați vrei să ne spui vă războra și tu bitesită cu mari harau, la așteptăm. Haristomul tot te călisiri, multă sănătate a tuturor. Și mulți din noi ne știm, n-ai mai mulți nu ne știm. Hai să nu greșim că e mulță și să o zburăm limba, că una limbă bânează ca să bă zburătă. Lasă că noi atâta literatură și cultură formală, îngrăpsită. Am limba zbânează tot câta să bă un armân care bânează și o zburăște. Și eu pistipsescu și apropo de aneurisma lucrului, atunci când avdu un om ca zburaște armânește, timini este soi. Când avdu un armân care nu para zburaște armânește, este soi. Tot soi, ama nici amanic. Și pistipsescu că cât o achiro cât să avem lucrurile astea care ne adună, armâna mea si bă să-mi multă chiro de așa acolo. Perios, Dani. Tuti bunele să se adună și să nu agărșim de limba românească și de armânami. Serios, seară bună! Serios.